Salut! Sunt Dragoș Cuharț și bine ați venit pe acest canal. Aici o să discutăm despre antreprenoriat, bani în online și mai ales pe YouTube. Cum facem asta? Discutăm imediat. Bine ați venit la o nouă criză financiară în plină pandemie. 3 lucruri pe care le putem face stând de acasă și pe online. În primul rând, ne putem dezvolta foarte bine și foarte mult pentru că avem o grămadă de timp liber, propria persoană și neapărat propriile abilități. Dacă până acum ne descurcam făcând anumite joburi și meserii care am fost învățați și pe care le-am învățat din școală sau din facultate sau cine s-a mai specializat pe parcurs, acum se pare că trebuie să ne schimbăm meseria sau cel puțin unii dintre noi care nu se pot descurca online. E chiar o problemă situația de acum, dar n-avem ce să facem, câștigă și supraviețuiește cel care se adaptează. Cum putem să facem asta online? Despre asta o să discutăm pe acest canal. De acum încolo o să fie episoade în fiecare săptămână cu acest subiect. Cum facem bani online, cum facem bani pe YouTube și multe alte soluții, totul bineînțeles pe internet. O să detaliem doar 3 lucruri în acest episod, 3 metode. 1. Este a face bani dintr-un canal de YouTube. 2. Poți să faci bani investind pe bursă o aplicație online de pe telefon. E foarte simplu, sunt mai multe aplicații, o să detaliez în alt episod fiecare aplicație în parte și care vă recomand eu. Punctul 3 este să faci un curs online pe care poți să-l vinzi foarte ușor, stând pur și simplu acasă. Știu că poate pare pentru unii ușor complicat sau vi se pare chiar imposibil, credeți-mă, se poate și nu trebuie să-ți bați capul foarte tare cu partea tehnică, cum facem, ce aparat ne trebuie, ce lumini, cum să fie cursul și așa mai departe. O să vă explic foarte simplu cum puteți să faceți un curs online, să-l distribuiți din sufragerie sau de la biroul vostru, de pe laptop și să scoateți niște bani dormind pur și simplu. Vorbim și despre asta în continuare. Să le luăm pe rând. Faceți-vă un canal cu propria voastră persoană, nu neapărat să aibă numele vostru, dar să aibă de preferat numele domeniului care vă ocupați. Și dacă vi se pare că doar anumite canale pot ajunge în online, o să vă dau câteva exemple despre meserii care v-ați imagina că ar ajunge greu acolo sau este imposibil să facem un canal despre treaba asta. Unul dintre exemple este, să zicem, fierar betonist. O să spuneți, ce ne trebuie nouă meseria de fierar betonist pe YouTube? Păi e foarte simplu. Dacă vă interesați, o să vedeți că 70%, de fapt un procent cred că ceva mai mare, din construcțiile care se fac, mă refer la case, persoane fizice, sunt în regie proprie. Ce înseamnă regie proprie? Adică omul nu vrea să angajeze o firmă care să se ocupe complet de tot ce înseamnă treaba asta, vrea să o facă el cu propriile puteri și din când în când să colaboreze cu mici firme sau alte persoane acolo unde nu se descurcă. Ce ar trebui să facă o persoană care știe una din meseriile care sunt în procesul acesta de construcție la o casă? Și eu spuneam de fierar betonist. Ei bine, fierarul betonist trebuie să facă acel fier din structura de rezistență. Dacă te ocupi cu asta, sigur ai unelte care trebuie, sigur ai unde să faci treaba asta și poți să o faci dacă ai uneltele chiar și acasă. Poți să o arăți în balcon, poți să filmezi în atelier, în propria curte și așa mai departe. Nu asta e o problemă. Problema e să vrei. De ce spun asta? De ce să vrei? Pentru că sunt foarte mulți care știu să facă o grămadă de lucruri, dar li se pare extrem de complicat să ajungă în online. Ei bine, nu e chiar așa complicat, e mai mult, cel mai greu e să vrei. Acest să vrei o să discutăm despre el, cred că pe toate episoadele și sezoanele care o să le fac de acum încolo. Acest să vrei lipsește de obicei și face parte mai mult din lene, să spunem, acest chef care dispare, de obicei dispare dimineața la 7, când ne-am trezit, ne-am băut cafeaua și parcă deja vrem să ne întoarcem în pat. În fine, o să mai discutăm și despre treaba asta, e vorba de dezvoltare personală. Dezvoltare personală care în România nu prea se discută nici în școală, nici în facultate, nici la job, deci poți să fii angajat și ar trebui să discute despre treaba asta cu dezvoltarea personală în mod continuu, dacă mă întrebați pe mine, pentru că și angajatul, și tu ca persoană, ca angajat, ai nevoie să te dezvolți pe tot parcursul vieții. Nu poți să rămâi
același stil, loc de muncă, bani, salariu, etc., ca atunci când te-ai angajat. Trebuie să evoluezi. Și tu vrei mai mulți bani și angajatul vrea de la tine să fii mai productiv, să aduci mai mulți bani în firmă și așa mai departe. Deci ar trebui să ne intereseze foarte tare partea asta cu dezvoltarea personală. De ce spun personală și nu profesională? Ei bine, personală pentru că trebuie să te dezvolți tu ca persoană. Nu neapărat doar pe jobul pe care îl ai tu sau pe facultatea care ai terminat-o, nu este suficient. Sau cel puțin acum în actuala economie și situații în care ne aflăm, nu mai este suficient doar să termini o școală, faci o specializare, să spunem, faci un master și gata. Îi spui, dom'le, până aici, deci gata, știu tot ce trebuie, de acum încolo trebuie să stau, să mă duc 8 ore la muncă și aștept să-mi crească salariul în fiecare an și uite așa o să duc excepțional, o să am bani de apartament, nevastă, copii, școală, etc. și așa mai departe. Ei bine, nu este suficient. Și de ce? Pentru că apar foarte multe oportunități, în primul rând pe partea de afaceri și pe partea de business. Și ce se întâmplă? Când ceva evoluează și tu nu evoluezi, tu s-ar putea să dispari. De aceea este bine să evoluezi și tu odată cu lumea, sau cu lucrurile, sau cu firma. De aia spun că trebuie să te dezvolți ca persoană și nu doar ca job. Trebuie să înveți lucruri și din alte domenii. O să vedem pe parcurs ce o să treacă timpul, că ne lovim foarte mult de partea asta de online, care o să fie peste tot, de la mașina cu care merge, telefonul pe care îl folosim zilnic și dacă nu ai un smartphone, mă refer, sigur o să ai unul într-un an, 2 maxim, pentru că toată lumea folosește acest obiect mic, puternic și credeți-mă, poate fi foarte folositor pentru voi. De ce? Pentru că putem să filmăm în orice condiții, sunt telefoane din ce în ce mai bune și acel canal de YouTube pe care vi-l spuneam la începutul acestui episod poate fi început cu un telefon. Nu îți trebuie nu știu ce aparat de câteva mii de euro, o grămadă de lumină, poți să filmezi pe timpul zilei și acel ferar betonist care în principiu, dacă mi-ar vedea clipul acum să spună hai dom'le că nu se poate, eu trag de fiare, nu-mi trebuie mie YouTube și așa mai departe, s-ar putea acum chiar să stea acasă pe această pandemie și pe aceste legi care nu-ți mai dă voie să faci nimic și nici măcar să ieși din casă. Ei bine, îți recomand să încerci, nu trebuie să postezi nimic, doar să încerci undeva unde ai tu un mic spațiu de 2 metri pătrați, să tragi câteva cadre cum se fac anumite elemente din fier, nu știu să dau exemple că nu cunosc termenii specifici din meseria respectivă, încearcă să tragi 2-3 cadre, cum faci tu o chestie, cum îndoi un fier și așa mai departe. Și pe urmă caută acel tip de clip pe YouTube. Vezi câți mai sunt, ce concurență ai putea avea pe acest domeniu de activitate. S-ar putea să rămâi surprins. Cu cât sunt mai puțini care fac asta, cu atât o să ai mai mare succes. Crede-mă, e testată nu doar de mine, de specialiști în domeniu. Să trecem la punctul 2 și a doua variantă prin care poți să faci bani în online. Și mai ales, mă repet, stând acasă. Punctul 2 sunt tranzacțiile pe bursă. Bineînțeles că prima idee care îți trece prin cap este un domeniu specific anumitor persoane, cum ar fi brokerii. Ei bine, așa spuneam și eu până acum câțiva ani. De ceva vreme și la noi, probabil că de vreo 2-3 ani, au intrat pe piață niște aplicații care se folosesc pe telefon. În primul rând este foarte important, iar revenim la telefon după cum observați. Telefonul o să fie în viața noastră un fel de, nu știu, a doua piele, îmbrăcăminte, etc., ca și cum n-am putea să ieșim fără el și n-am putea să trăim, ca aerul. Într-adevăr, e un domeniu care nu se adresează tuturor. Al doilea gând care vă trece prin cap, dom'le, îmi trebuie bani. Multe probleme apar în primă instanță când îi spui cuiva să cumpere acțiuni pe bursă sau să investească în domeniu și așa mai departe. Nu mai este așa complicat. Nu mai este complicat. O să fac un clip special numai cu aceste lucruri și cu aceste aplicații de pe telefon care se pot folosi de oricine. Vă spun că nu vă trebuiesc foarte mulți bani, nu-ți trebuiesc, era undeva, cred că acum vreo 10 ani, suma minimă ceva de între 2 și 5.000 de euro, trebuia să deschizi primul cont în care să depozitezi acești bani. Nu mai e cazul,
Acum poți să începi, mi se pare, de la $200, este suma minimă. Cel puțin pe aplicația care o folosesc eu, atât este suma minimă. Așa că nu e un domeniu de speriat, face parte tot din dezvoltarea personală care vorbeam mai devreme și credeți-mă, e bine să știi lucruri în plus. Chiar dacă nu o să le faci, o informație în plus nu strică nimănui. Punctul 3. Vorbim despre cursuri online. Aici o să spuneți, stai un pic, nu e același lucru cu YouTube-ul? Ei bine, nu e același lucru. De ce? Într-adevăr, YouTube-ul este un canal cu un potențial fantastic și uriaș. De ce spun asta? Pentru că, să vedem așa, luăm câteva date. În România sunt 3 milioane de persoane, erau în 2019, care au postat un clip sau au dat un coment la un clip. Deci 3 milioane de useri activi. De asemenea, sunt peste 10 milioane care vizualizează clipuri pe YouTube numai din România. În lume sunt 2 miliarde, mă repet, 2 miliarde de utilizatori pe YouTube. Este enorm, enorm. E chiar greu să te gândești ce înseamnă 2 miliarde de oameni care vizualizează același site. Da? Deci YouTube este de fapt un site, ok? Este al doilea cel mai vizionat după Google, ca și site-uri. Asta e ordinea. Google e pe primul loc, YouTube este pe locul 2. Bun, din ăștia 2 milioane, 1 miliard știu engleză. Este prima sau a doua limbă pe care o vorbesc ei. Vă dați seama că dacă reușiți și faceți un clip în limba engleză sau chiar doar are subtitrarea în limba engleză ca acesta, vă puteți adresa la un potențial de 1 miliard de oameni. Este enorm, mai ales acest clip îl postați gratuit. Deci omul nu trebuie să plătească un cablu TV, un abonament de acces sau mai știu eu ce. Este la liber. N-ai cum, n-a mai existat în istoria omenirii un business care să-ți ofere 1 miliard de potențial clienți moca. Da? Sunt practic gratuit, la dispoziția ta 24 de ore din 24, 7 zile din 7, tot anul, 1 miliard de oameni care așteaptă content de toate felurile. Încercați să vă imaginați treaba asta și să o și percepeți. Deci e o oportunitate uriașă pe care ne oferă această bucățică de tehnologie. Bun, ca să revin la cursurile online. În primul rând, cursul online nu se pune pe YouTube. Poți să-i faci reclamă pe YouTube, dar nu se pune pe YouTube. Și unde se pune? Sunt anumite site-uri specializate care cu asta se ocupă. Ele vând doar cursuri online pe bani. Da? Deci acolo accesul nu mai este gratuit, cum este pe YouTube. Este contra unei sume de abonament. Sau poți să cumperi doar cursul respectiv și să ai acces după aceea mereu la cursurile pe care le-ai cumpărat. Asta ce înseamnă? Tu trebuie să te filmezi acasă sau în spațiul tău, nu contează unde ești, în atelier, în curte, neinteresant unde faci clipul. Nu trebuie să fie tras cu nu știu ce cameră în 5K sau cu 18 lumini. Important este să se vadă curat, să fie clar și un sunet bun. Vă recomand să aveți un sunet cât mai curat, adică fără zgomot de fond, fără televizorul mergând pe lângă voi și așa mai departe. Nu știu ce muzică din fundal, când vă filmați nu vă puneți muzică, ascultați voi muzică după aceea. Să fie sunetul cât mai clar, cât mai curat, să poate omul să vă urmărească cât mai ușor. Asta înseamnă că trebuie să vă filmați, faceți câteva episoade, le urcați pe un acest tip de site. O să vă dau un exemplu, udemy.com, se scrie cu Y la sfârșit, udemy.com, au numai cursuri de toate felurile. Sunt zeci de categorii în care sigur vă puteți încadra și voi. Și dacă nu găsiți niciunul să vă încadrați, sigur în perioada asta puteți să faceți un curs chiar de acolo și să învățați un lucru nou pe care îl puteți dezvolta ulterior. Deci luați în calcul varianta de lucru online, luați în calcul să vă dezvoltați în online, chiar dacă până acum vi s-a părut poate inaccesibil, ușor sau de neînțeles, vă puteți interesa, eu o să vă ajut pe acest canal în continuare și de acum încolo să vă ofer cât mai multe informații pentru a face bani pe online și sper să ne vedem și la următorul episod. O zi bună!